Consiliul Județean Timiș propune timișorenilor, prin intermediul instituțiilor sale de cultură, o serie de evenimente artistice deosebite. Printre acestea se numără expoziții temporare și permanente, dar și teatru de păpuși. Centrul de Cultură și Artă al Județului Timiș aduce în atenția publicului expoziția Semnele Vremurilor. De asemenea, în sfârșitul acestei săptămâni, la Iulius Mol Timișoara, iubitorii de folclor pot dansa alături de ansamblul profesionist Banatul, Hora Timișeană. Totodată, Muzeul Național de Artă Timișoara prezintă expoziția absolvenților Facultății de Arte și Design din cadrul Universității de Vest din Timișoara. Un eveniment amplu cu o selecție de lucrări de absolvire ale studenților și masteranzilor, care demonstrează vitalitatea și relevanța învățământului artistic din Timișoara. Vor fi prezentate lucrări de arte decorative, conservare și restaurare. De asemenea, Teatrul pentru Copii și Tineret, Merlin, pune în scenă pentru cei mici spectacolul Zâna Lacului. Evenimentele culturale se desfășoară în perioada 9-14 iulie.